Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul acesta voi prezenta și testa un fludor achiziționat de pe AliExpress de la Classical Mechanic. Și ca să fie mai interesant, o să includ și o comparație între un alt fludor, tot de la Classical Mechanic. Motivul pentru care am ales să fac o comparație cu cel de față este că specificațiile sunt foarte asemănătoare, fiecare rolă în parte. Procentul de staniu la fel, 63%, de plumb la fel, de 37%. Asta în teorie. Cum se vor comporta în realitate, vom vedea. Ar trebui la fel, să fie același lucru, după cum se vede. Singura diferență între cele două fiind diametrul. Cel din partea dreaptă, SX862, e de 0,8 mm diametru, cel din stânga, tot de la Classical Mechanic, HXT100, de 0,6 mm în diametru. Ce îmi place la Classical Mechanic e că îți spune cantitatea în grame, cu tot cu rolă și fără rolă. În cazul acesta, cu tot cu rolă, are 60 de grame, iar fără rolă 40 grame, doar fludorul. Cât are în realitate vom vedea imediat. Hai să și cântărim această rolă de fludor. Pornim acest cântar. Cu tot cu rolă are 61,49 de grame. Să scoatem fludorul de pe această rolă. Am ajuns aproape la capăt. Mai avem încă puțin. Perfect. Să vedem cât cântărește doar fludorul. 40,78 de grame. Deci rola are puțin peste 20 de grame. 20,7 grame. Diferă puțin. Nu e nicio problemă. Depinde cum așezi pe cântar. Dar oricum are cantitatea scrisă. Până acum iese bine. Să continuăm cu partea cea mai importantă. Testarea practică a acestui fludor. Vom începe cu SX862 la aproximativ 200 de grade. Cu aproximație. Să vedem cum se comportă. E o temperatură destul de dificilă, deoarece e punctul respectiv de topire, așa că nu mă aștept să se comporte chiar bine. Da, chiar e în regulă să fie așa. Să vedem și acesta, HXT100. Am curățat vârful nițel. Da, se comportă identic. E absolut normal. Vom crește la 250 de grade pe aici. Da, chiar e bine. Am curățat vârful. Continuăm cu HXT100. Da, știu că e diferență de diametru, așa că e o comparație destul de, cum să spun eu, puțin incorrectă. Da, e bine.
Continuăm și la 300 de grade. Asta e temperatura pe care o folosesc eu. Vârful a fost curățat ca de obicei. Să verificăm acum. E clar că se comportă mult mai bine. Da, foarte bine. Și celălalt, HX T100. Am curățat vârful, să vedem acum. Că am început să exfolieze acest cablaj, că cam e de proastă calitate. Da, foarte bine. Iar acum să tragem și concluziile. Fludorul este destul de bun, chiar nu e rău. E specific unui fludor având aceste procente de staniu și de plumb. Dacă doriți ca lipitura să fie mai lucioasă, de regulă cumpărați cel care are procentaj de plumb mai ridicat, de 40%. Dar calitatea lipirii e foarte bună și în cazul acesta, la 37% plumb și staniu de 63%. Deci da, rămâne un fludor la fel de bun ca cel tot de la Mecanic HX T100. Cam mai este în acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!